S-a umplut, așa e. Da, și cât e gratuită mașina ta de barberit? Eu nimic, e cadou de la fratele meu. Cât e o mașină de barberit? Ca să nu iau de pe site-urile de fashion, că sunt foarte scumpă. Nu știu. Ce-i place lui Ramona când zic nu știu? Aproape la fel de mult ca și ție îi place. Ce și facem noi? De-aia sunt chesul roșu. Închei să ți-o de învârtimă. Cred că aduc placa și după aceea afară pe placa și apoi nu duce. Mă nu-l strâng. Da. După el, repede. Repar motorul? Ce lucri? Repar motorul și tu, ajungi pe unchiul. Ajungi pe unchiul. Cred că mai multe. Scoate-te! Că e mortar. Hai bine. Mai bine îl bagă. Iată cu știe. Repara. Bă, rugine. Bă, rugine. Ce meșter e. Deci cum știe că trebuie să facă motorul? Pa, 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 bu, bu. Așa știi tu că trebuie să facă motorul. Nu te lega de șapca mea. Așa, na, că o iau și jos. Dau cu ea. Na. Zi, mulțumesc. Dai, dai. Dai, dai. Bă, dar meșteriau în cap șapcă. Ție nu-ți trebuie? Nu. Eu nu sunt meșter din acela. Mie nu mi încape mintea în șapte. Te dezi minții că des. A, are și bunul rotă. Mai nu se învârte așa, și firile alea ar fi bune. Nu-s legate bine? A? Le deslegăm. Au dieta. E copil.